Scriu asta pentru tine, ca să știi că eu te-am iubit și poate că încă te iubesc. Dar, sincer, am obosit să aștept iubirea unui om care e mereu prea ocupat pentru mine. Am obosit să aștept să se întâmple și să se schimbe ceva în bine. Așa e mai bine pentru mine. Să renunț la unele așteptări și la anumiți oameni care nu mai pot oferi nimic. Au preferat să-și investească timpul și banii în averi pe care nu le vor lua în mormânt, în loc să mă ajute pe mine când am avut cea mai mare nevoie, aflându-mă pe un pat de spital. Tu, omule, ai preferat să minți, să fugi ca un laș, să-mi spui că nu mă poți ajuta pentru că ai alte priorități, când eu eram fetița ta, așa cum îmi spuneai. Am așteptat o primăvară și o vară și a venit și toamna, vine și iarna, iar eu m-am săturat să te aștept, m-ai pierdut puțin câte puțin. M-ai lăsat pe mine deoparte pentru a face altceva, ceva care nu o să-ți folosească la nimic. Când ești trist, nu o să te aline. Când ești fericit, nu o să mai fiu eu să te stresez. Când ești disperat, te duci să te plângi la perete. Aura, textul tău surprinde o dezamăgire profundă și o eliberare treptată de așteptările care te-au ținut legată emoțional de oameni cu măști și interese proprii, care nu pun preț pe tine și nu te valorează. Faptul că ai trecut prin atâtea greutăți și oamenii de care vorbești nu au fost alături de tine înseamnă că nu te iubesc. Dacă dorești să modifici ceva sau să adaugi alte detalii, nu ezita să-mi spui.